Rușii au primit o lovitură grea în regiunea Kharkiv. Luptătorii brigăzii de fier a 3-a mecanizată au găsit și au lovit mai întâi adăpostul inamicului, apoi au respins încercările acestuia de a străpunge linia de atac. Înregistrarea video a operațiunii de luptă a fost lansată pe 23 decembrie pe canalul brigăzii. Adevărata fir de iarnă cuprinde rapid întinderile pitorești ale regiunii Kharkiv, care au fost, sunt și vor fi întotdeauna mortale pentru ocupanții ruși. Confirmarea acestui lucru se găsește în cronica activității de luptă a brigăzii de fier. Undeva printre pădurile de pini, recunoașterea aeriană a descoperit 2 adăposturi inamice. Dronele FPV au decolat rapid și le-au ars din temelii. Aceasta a fost prada echipajelor grupului Crazy Cat din batalionul mecanizat, precum și a batalionului de sisteme fără pilot Geishlo. Deși vremea se înrăutățește, atacurile inamice nu încetează. Duminică, 21 decembrie, în zona satului Dvorihanske, invadatorii au încercat de 2 ori să forțeze pozițiile batalionului de pușcași. Au urmat focuri de armă puternice. După primul asalt, infanteriștii noștri au pregătit o ambuscadă cu foc și au folosit drone pentru a monitoriza înaintarea moscoviților, se arată în mesaje. Dronele ucrainene au lovit rafinăria rusă Stavrolen din Budionovskei, regiunea Stavropol din Rusia, declanșând un incendiu. Instalația este una dintre cele mai mari uzine petrochimice din Rusia și un important producător de polietilenă de joasă presiune. În ciuda afirmațiilor privind producția, doar pentru civili, astfel de uzine furnizează și materiale utilizate în scopuri militare, inclusiv izolație și carcase de sârmă pentru drone, rachete, sisteme de război electronic și alte echipamente. Uzina se află la sute de kilometri de Ucraina, ceea ce subliniază amploarea acestor operațiuni și realitatea din spatele mașinii de război industriale a Rusiei. Forțele ucrainene au lansat un atac cu rachete asupra flotilei fluviale rusești din Crimea. Forțele de apărare ucrainene au folosit o rachetă de fabricație ucraineană pentru a lovi punctul de bază temporar al brigăzii 92 de ambarcațiuni fluviale a flotilei rusești de pe râul Dnipru, situat în satul Olenivka din Crimea. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, o rachetă de fabricație ucraineană a lovit, de asemenea, punctul de bază temporar al brigăzii 92 de ambarcațiuni fluviale din Olenivka, Crimea ucraineană ocupată temporar. Un incendiu semnificativ a fost observat la locul atacului. Amploarea pagubelor este în curs de clarificare, a declarat ministerul. Flotila fluvială rusească. În martie 2024, ministrul rus al apărării de atunci, Sergei Shoigu, a anunțat formarea flotilei fluviale Dnipru și a unei brigăzi de ambarcațiuni fluviale din cadrul flotilei. El a adăugat că noua formațiune va fi responsabilă de protejarea estuarului și a insulelor Dnipru. Conform Serviciului de Informații al Apărării din Ucraina, Rusia intenționează ca flotila Dnipru să fie formată din 2 brigăzi de ambarcațiuni fluviale. Brigăzile, numerotate 91 și 92, vor fi formate din 4, respectiv 3 divizii. Cartierele generale și posturile de comandă ale flotilei și brigăzilor se află în Crimea, în satele Mârni și Ciornomorske. Se așteaptă ca flotila să includă până la 400 de nave și să fie condusă de peste 2000 de militari. Flotila este programată să fie finalizată până la sfârșitul anului 2025, dar, potrivit serviciilor secrete ucrainene, este puțin probabil să se realizeze acest lucru. Potrivit jurnaliștilor, la începutul anului 2025, pe lângă ambarcațiunile rechiziționate de la populația locală din teritoriile ocupate, flotila era înarmată cu ambarcațiuni Raptor, Gracionoc și Tuneț, care erau livrate pe uscat prin Crimea. Se știe că, la începutul anului 2025, echipamentul special și personalul uneia dintre diviziile brigăzii 91 fluviale se aflau în peninsula Tarhankutski, în satul Olenivka. Acolo, aceștia au urmat antrenament de luptă, inclusiv antrenamentul unităților de asalt pentru depășirea obstacolelor acvatice. Flotila, în special, patrulează și oferă sprijin logistic în zonele de coastă Kimbern și Tendra, participă la raidul exterior al Sevastopolului și desfășoară, de asemenea, apărarea antisabotaj. În plus, ambarcațiunile sunt implicate în rotația personalului din Crimea și în sprijinul logistic al unității ruse de pe insula Dovghi.
Ca reamintire, în urma unui atac cu rachete de croazieră Flamingo asupra unui avanpost FSB din Crimea, lângă Armansk, la sfârșitul lunii august 2025, 6 ambarcațiuni de patrulare tip aeroglisări au fost avariate. Nu s-a raportat ce ambarcațiuni au fost avariate. Cu toate acestea, se știe că detașamentele de frontieră FSB din nordul Crimeei folosesc aeroglisoare din proiectul A8 Khivus, care pot transporta până la 8 persoane, și A25 pies cu o capacitate de 30 până la 50 de persoane. Ziua 1399 a războiului din Ucraina. Două avioane, 20 de transportoare blindate și peste 1400 de ocupanți. Statul major general al forțelor armate ale Ucrainei a anunțat pierderile Federației Ruse. În ultimele 24 de ore, invadatorii ruși au pierdut 1420 de soldați, uciși și răniți, 8 tancuri, 20 de vehicule blindate de luptă, 23 de sisteme de artilerie, un lansator de rachete și unul de apărare antiaeriană. Rușii au pierdut și 2 avioane prețioase, în valoare de $100 de milioane, Su-27 și Su-30. Regiuni întregi din Ucraina, aproape complet lipsite de energie electrică, după un atac masiv cu rachete și droni rusești. Cel puțin 3 persoane au fost ucise și alte 12 rănite într-un atac masiv cu rachete și droni rusești asupra mai multor regiuni din Ucraina, în noaptea de 23 decembrie. Atacul a vizat din nou infrastructura energetică a Ucrainei, iar regiunile Rivne, Ternopil și Hmelnitski din vestul țării sunt aproape complet fără electricitate, a declarat Ministerul Energiei. Președintele Volodymyr Zelensky a declarat că Rusia a lansat peste 650 de droni și peste 3 duzini de rachete care au vizat întreaga infrastructură a vieții. Cel puțin 13 regiuni sunt atacate, a spus Zelensky. În regiunea Jitomir, atacul a ucis un copil de 4 ani și a rănit 5 persoane, a raportat Vitali Bunecko, șeful administrației militare din regiunea Jitomir. În regiunea Kiev, o persoană a fost ucisă și alte 3 au fost rănite, a anunțat guvernatorul Mykola Kaleshnik. Primarul orașului Kiev, Vitali Klitschko, a declarat că 4 persoane au fost rănite în cartierul Sviatoșinski al orașului, unde un bloc de apartamente cu 5 etaje a fost avariat. În regiunea Hmelnitski, o persoană a fost ucisă, a declarat guvernatorul Serhii Tiurin. În regiunea Rivne, aproximativ 300.000 de consumatori au rămas fără electricitate din cauza avariilor la o instalație electrică, potrivit guvernatorului Oleksandr Koval. Ministerul Energiei din Ucraina a declarat că au fost implementate întreruperi de urgență ale energiei electrice în mai multe regiuni din țară, pe fondul atacurilor Rusiei asupra infrastructurii energetice. De îndată ce situația de securitate va permite, echipele de salvare și specialiștii în energie vor începe să abordeze consecințele atacului pentru a restabili alimentarea cu energie electrică în regiuni cât mai repede posibil, a declarat Ministerul Energiei într-un comunicat. Atacurile rusești au avariat centralele termice operate de cea mai mare companie privată de energie din Ucraina, DTEK, a anunțat compania într-un comunicat, acesta fiind al 7-lea atac de acest fel din octombrie. Această lovitură rusească transmite un semnal extrem de clar despre prioritățile Rusiei. Guvernatorul regiunii Lviv, Maxim Kozitski, a declarat că Rusia a atacat o instalație de infrastructură energetică critică din regiune. În regiunea Odessa, infrastructurile energetice, portoare, de transport, industriale și rezidențiale au fost avariate, a raportat guvernatorul Oleg Kipăr. În regiunile Cernihiv și Sumă, atacurile rusești au afectat infrastructura critică și civilă, au raportat guvernatorii Vyacheslav Kaus și Oleg Hrihorov. De asemenea, au fost raportate explozii în comunitățile vestice Burștin și Rohatin, ambele situate în regiunea Ivano-Frankivskei, precum și la periferia orașului Cherkasy, a relatat postul public de radio Suspiln. Atacul are loc în contextul în care președintele Volodymyr Zelensky a avertizat că ucrainenii ar trebui să se pregătească pentru atacuri masive cu rachete și droni rusești în perioada Crăciunului. Rapoartele false probabil influențează modul în care președintele rus Vladimir Putin înțelege situația de pe câmpul de luptă.
Financial Times a relatat pe 22 decembrie că doi oficiali nespecificați au declarat că autoritățile militare și de securitate ruse îi transmit în mod regulat lui Putin actualizări care umflă numărul victimelor de pe câmpul de luptă ucrainean, evidențiază avantajele Rusiei în materie de resurse și minimalizează eșecurile tactice. Financial Times a relatat că șeful statului major general rus, generalul armatei Valery Gerasimov, este responsabil pentru informarea lui Putin despre război. Sursele ar fi declarat că imaginea roz, pe care oficialii militari o pictează în timpul ședințelor lor informative, l-a determinat pe Putin să creadă că Rusia poate câștiga războiul. Financial Times a declarat că sursele au remarcat că Putin se întâlnește în mod regulat cu confidenți, care îi spun că războiul a devenit o frână din ce în ce mai mare pentru economia rusă. Washington Post a relatat pe 22 decembrie că un oficial rus a declarat că o criză bancară sau a neplăților în Rusia este posibilă și că nu vor să se gândească la o continuare a războiului sau la o escaladare. O sursă academică rusă apropiată de înalți diplomați ai Kremlinului a declarat pentru Washington Post că 2026 va fi primul an dificil de la începutul invaziei la scară largă, dar a evaluat că problemele economice tot mai mari nu vor duce la probleme sociale sau politice. Reportajele Financial Times și Washington Post concordă cu observațiile Institutului pentru Studiul Războiului, din informațiile open source despre cultura omniprezentă a minciunii în armata rusă, în contrast cu disponibilitatea crescută a oficialilor Kremlinului care supraveghează economia de a prezenta rapoarte mai veridice lui Putin. Înalți oficiali militari ruși, inclusiv Gerasimov și ministrul rus al apărării, Andrei Belosov, l-au informat public recent pe Putin și pe Ministerul Apărării rus cu privire la situația de pe câmpul de luptă, furnizând rapoarte exagerate și false despre câștigurile Rusiei. Pe 18 decembrie, Gerasimov a prezentat rapoarte și mai exagerate decât Belosov pe 17 decembrie, sugerând că oficialii militari ruși ar putea concura între ei pentru a-i prezenta lui Putin rapoarte optimiste. Bloggeri militari ruși s-au plâns de mult timp de comandanții care prezintă superiorilor lor rapoarte, frumoase, dar eronate, care ulterior duc la pierderi inutile, indicând faptul că rapoartele false afectează lanțul de comandă din armata rusă în general. Oficialii ruși, precum președinta Băncii Centrale a Rusiei, Elvira Nabiulina, și ministrul de finanțe, Anton Siluanov, au făcut, în schimb, declarații publice mai sobre și pesimiste cu privire la problemele care afectează economia rusă, inclusiv recunoscând că Rusia și-a epuizat multe dintre resursele libere pe parcursul războiului și că ponderea din veniturile din petrol și gaze din bugetul federal rus este în scădere semnificativă. Propriul efort de război cognitiv al lui Putin, care exagerează avansurile rusești pentru a împinge Ucraina să capituleze în fața cerințelor rusești în timpul negocierilor, se alimentează și probabil încurajează rapoartele false pe care îi le furnizează oficialii săi militari. Se pare că Rusia a respins un armistițiu temporar propus de SUA, iar un oficial de rang înalt de la Kremlin a indicat public că Rusia va respinge multe dintre cele mai recente propuneri de pace ucrainene și europene. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a declarat pe 22 decembrie că Rusia a respins un armistițiu de Crăciun pe care Statele Unite l-au propus pentru a servi drept semnal că ambele părți sunt interesate să găsească o soluție diplomatică pentru a pune capăt războiului. Ministrul adjunct de externe rus, Sergei Ryabkov, a declarat că poziția Rusiei este clară și că Rusia nu susține un armistițiu temporar. Ryabkov a cerut un armistițiu permanent ca parte a unui acord care elimină presupusele cauze profunde ale războiului, un termen pe care Kremlinul l-a folosit mult timp ca prescurtare pentru a desemna justificările și cerințele sale inițiale ale războiului. Ryabkov a cerut, de asemenea, o soluționare de pace pentru a garanta rezultatele referendumurilor false și ilegale ale Rusiei în Ucraina ocupată din 2022 și includerea în Constituția rusă a tuturor regiunilor Luhansk, Donetsk, Zaporojie și Herson ca parte a Federației Ruse. Serviciile de securitate ucrainene l-au asasinat probabil pe generalul locotenent Fanil Sarvarov, șeful Departamentului de Instruire Operațională al statului major general rus, în orașul Moscova, pe 22 decembrie. Comitetul de investigații rus, Sledcom, a raportat pe 22 decembrie că actori necunoscuți au detonat o mașină capcană, ucigându-l pe Sarvarov în orașul Moscova. Sledcom a susținut că serviciile de securitate ucrainene ar fi putut fi implicate în asasinarea lui Sarvarov.
Serviciile de securitate ucrainene l-au ucis pe șeful forțelor de apărare nucleară, biologică și chimică, NBC, ruse, general-locotenentul Igor Kirilov, și pe asistentul său, majorul Ilia Polikarpov, cu un dispozitiv exploziv improvizat, IED, la Moscova pe 17 decembrie, iar actori necunoscuți au detonat în mod similar un IED pe un vehicul pentru a-l ucide pe adjunctul șefului Direcției Operaționale Principale a statului major general rus, general-locotenentul Iaroslav Moskalic, în Balashiha, regiunea Moscova, pe 25 aprilie.